3, 2, 1, orchestra! Bună ziua, oameni buni! Pentru că m-am săturat să stau să scriu versuri, să caut beat-uri și să mă chinui cu handicapații mei de prieteni să-i pun să cânte, m-am decis în exclusivitate să vă ofer un Q&A, mă rog, mai mult answer and question, pentru că nu le-am pus întrebări. Le-am zis să-mi trimită un mesaj vocal cu ce vor ei, pentru că îl voi face eu cumva să încapă. Așa că vă prezint în exclusivitate. Nu știu cum să numesc asta, așa că rămâne așa. Robică, cum e cu schizofrenia? Macaroane, macaroane, unde ați dispărut voi? Macaroane, macaroane, veniți înapoi, macaroane, macaroane, backflip în 2. Dislo, ce ai învățat din viața ta de măicuța satanistă? Iisus i-a răspuns: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima, cu tot sufletul tău și cu tot cugetul tău. Aceasta este cea dintâi și cea mai mare poruncă, iar a doua asemenea ei este să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. În aceste două porunci se cuprinde toată legea și prorocii. Matei, ești dement? Matthew Sigma. Pula, am uitat ce vreau să zic, dar... macarone cu brânză. Sinucideți-vă. Mijnea, ești retardat? Te întreb sincer, sunt îngrijorat. Macaroane cu Outlast 2. Să-mă pula vechida. Să-mă pula vechidon. Mamă, dar încet mai vorbești, să moară ea de te mint. Și nu în ultimul rând, hai fane, cum este să te crezi rapper? M-am trezit de dimineață, pula mea era iar creață. Octavian Hodaj mânca cu alături de Bela. Apreciez că v-ați uitat, îmi urăsc viața și sper să muriți toți. La revedere! Orchestra, stop!